În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iubiți credincioși care ați participat ieri la praznicul Bobotezei sau la Sfințirea cea mare a apei, unica sărbătoare în an în care firea apelor se desăvârșește și prinde putere de a spăla păcatele, care nu preînchipă altceva decât apa Evangheliei, și aceasta știm de la Paști, când la înjumătățirea praznicului Învierii, pe la jumătatea Pentecostarului, se cântă un tropar frumos. Cel însetat să vină la mine și să bea din apele dreptei credințe. Deci Evanghelia este un râu de apă vie, despre care Sfântul Ioan Gură de Aur spunea așa: și de voi vorbi și cineva nu se va folosi nimic, nu voi pierde. Pentru că izvorul, cu cât curge mai mult, cu atât ai mai limpede, cu atât ai mai curat, cu atât apa e mai rece și mai proaspătă. Iată, în Evanghelia de astăzi, pe care ați auzit-o citită de diacon, s-a pus accentul doar pe persoana Sfântului Proroc și înainte mergătorului și botezătorului Ioan. Mărturia Scripturii ne arată că Ioan a văzut cerurile deschise și a văzut pe Duhul Sfânt în chip ca de porumbel, stând deasupra Fiului întrupat din Mamă Suvrem și din Tată mai înainte de toți veci. Și pentru astăzi mi-am lăsat în mod intenționat de ieri o parte din discuție pe care să o putem continua astăzi, ca să existe o continuitate. În finalul în care Ioan Botezătorul a arătat lumii și a spus: iată mielul lui Dumnezeu ce ridică păcatul lumii, și din cer s-a auzit un glas puternic spunând: acesta este Fiul meu iubit, întru El am binevoit, sau în alte termene scrise de ceilalți evangheliști, pe El să-L ascultați. Ce se reflectă aici? M-am dus cu mintea la prorocul David în Psalmi, undeva la catisma a treia, unde la versetul 5 spune așa: cu cuvântul Domnului cerurile s-au întărit și cu Duhul gurii Lui puterea lor. Deci iată, de fapt ce făcea Tatăl? Făcea legătura între cer și între pământ prin ce? Prin chenoză. Această stare de deșertare, care rămâne taină, nu sunt vrednic să dezleg cureaua încălțămintei, este de fapt adâncimea teologică prin care umanitatea a fost pusă în fața faptului împlinit să înțeleagă că de fapt Tatăl n-a fost lipsit niciodată de Fiul. De Sfânta Treime n-a fost ca o pâine tăiată în trei, din care o bucată era în cer, o bucată era pe pământ și o bucată plutea prin aer. Nu. Treimea era de o ființă și nedespărțită, dar aici apare plenitudinea și infinitul dumnezeesc. Deci Tatăl stă cu cuvântul din veac pe scaun, ca cel necuprins, numai cuvântul om făcut trup vine și lucrează în lume pentru priceperea oamenilor. Apofatismul treimii rămâne veșnic și întreg, catafatismul sau antropoformismul umanității lui Hristos să mișcă între noi oamenii. De ce spun lucrul acesta? Veți sesiza cel mai interesant lucru consemnat de Sfântul Ioan Gură de Aur. Fiul n-a mărturisit nimic în apele Iordanului. Pentru că dacă ar fi vorbit Fiul în apele Iordanului, înseamnă că n-ar fi fost de o ființă cu Tatăl. Ceea ce a frământat primele trei secole creștine cu arianismul, Hristos fiind o ființă superioară. Nu! Ci era Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat. Deci cuvântul din cer vorbea și mărturisea voința Tatălui pe pământ spre oameni, nu de pe pământ spre cer. Iisus atât a spus ca om, ce avea dreptul. Lasă să se împlinească cele ale legii. Când a spus Ioan: eu am nevoie de botezul tău. Dar ce rămâne aici interesant? Rămâne faptul că Fiul, deși este Dumnezeu, deși este Dumnezeu, tace în apă
fără să scoată o vorbă. De ce? Ca să nu știe diavolul că acela e Dumnezeu. Să nu zădărnicească planul mântuirii, mistagogia lui Maxim Mărturisitorul. De ce lucrul acesta? Diavolul în continuare a crezut că are de-a face cu un om desăvârșit. Pentru că așa a fost compoziția aceasta spirituală. Două firi și două voi, nepricepute minții noastre. O fire omenească și una dumnezească. Dar cum lucra? În firea omenească lucra sângele și viața din Fecioara Maria, prin spălarea seminței de păcatul strămoșesc, adică întinderea Evei cu mâna în rai după ce nu trebuie, deci pomul binelui și răului, iar firea adevărată dumnezească se desăvârșea în lucrarea Treimii. Și Duhul Sfânt, când a vorbit Tatăl, de fapt ce a făcut? În clipa aceea a întărit vederea lui pentru Ioan Botezătorul, ca să înțeleagă că acela este cel ce este. Că așa a spus Hristos, eu sunt cel ce sunt. În momentul în care oamenii au simțit și au auzit, n-au priceput toți ce s-a vorbit din cer, numai cei iluminați la minte, numai cei aleși de Dumnezeu, au crezut că e un tunet și s-a mai repetat lucrul acesta. Deci noi ne întâlnim cu această mărturie încă într-un loc extraordinar. Unde? La Tabor, la schimbarea la față. O altă botezare spirituală a lumii pe care noi n-am priceput-o. N-am priceput-o pentru că n-a priceput-o nici Iacov cu Ioan. A zis, Doamne, când vei fi Tu într-o împărăția Ta, pe mine să mă pui de-a stânga și pe mine de-a dreapta. Și Mântuitorul le spune sincer și frumos, nu mi-e mie, dar nici stânga, nici dreapta. De ce? De-a dreapta stătuta împărăteasa în haină prea înfrumusețată de aur și împodobită, iar în stânga Treimii, după deise sub bizantin și iconografia ermeneutică, stă Ioan Botezătorul la scaunul Sfintei Treimii. Deci nu era rânduit apostolilor. Apostolii aveau 12 scaune din 12 materii scumpe care se găsesc în rai. Părintele Cleopa știa să le spună frumos la fiecare cum se cheamă, iacint, crisolit, safir și așa mai departe. Și ei vor judeca lumea, dar nu vor fi niciodată la nivelul Treimii, pentru că sunt slujitorii Creatorului și nu sunt după ființă cu Creatorul. De aceea nu puteau să ajungă. Maica Domnului devine o a doua Sfântă Treime prin purtarea în pântece a Fiului. De ce? Pentru că în ea există dragostea Tatălui către ea ca mireasă. Uită, fiică, casa părintelui tău și poporul tău, că a poftit împăratul frumusețea ta. Deci psalmistul David ne spune cu 2000 de ani înainte de venirea lui Hristos. Bucură-te, cea plină de dar, Domnul este cu tine. Deci, iată, Biserica Duhului Sfânt. Și prin nașterea lui Iisus Hristos, pomul vieții, rai cuvântător. Asta cântă la strană, când se cântă condacerea astea Maicii Domnului, aceste cântări la liturghie după Preasfânta Preacurată. De ce v-am explicat lucrul acesta? Ca să înțelegeți că cuvântul a fost veșnic în cer cu Tatăl. Ci numai voia cuvântului pe pământ mântuitoare s-a arătat prin Fiul Om, prin Fiul Omului, Dumnezeu Omul. În momentul în care Ioan și-a terminat misiunea și s-a retras, Hristos a început să boteze el cu Duh Sfânt și cu foc. Dar cum? Tot prin muierea în apă, pentru că noi păstrăm astăzi botezul acesta în numele Sfintei Treimi, prin afundarea în apă. De ce? Apa a primit fire dătătoare de viață și ca să vă convingeți că spun lucrul acesta cu seriozitate, gândiți-vă la un singur lucru. Orice pământ arid și sterb, necultivat de nimeni, dacă ai turnat apă pe el, dă viață, răsar tot felul de buruieni, de semințe, de lucruri știute și neștiute. Nici nu bănuiai că în locul acela există viață. Dacă pui molecula de apă la microscop, ai să vezi că întrânsa sunt numai metazoare și protozoare. Deci, vietăți mici, unii și pluricelulare care trăiesc și se hrănesc din apă. Apa este, de fapt, izvorul vieții pe pământ. Și Hristos a sfințit-o pentru că este elementul universal și esențial. Noi suntem făcuți din patru stihii. Aer și foc, ce înseamnă suflet și duh, apă și pământ, adică materie.
Toate aceste legături carbon-carbon din care sunt făcute omul, prin apă sunt legate de celelalte, de fier, de magneziu. V-ați dus când faceți analizele la medic și vă arată o grozăvie de RDH, al de el și TGP și TGO. Ei, acelea sunt toate analize chimice, structura firească a omului. Dar toate alcătuite pe legătura carbon-carbon și apa din om. Omul este făcut din apă și din duh. Atât material, cât și spiritual. De aceea, Sfântul Ioan Botezătorul a îndrăznit să întindă mâna în creștetul stăpânului și să împlinească. Cineva a folosit sau am ascultat odată un cuvânt și a spus: sluga pune mâna în capul stăpânului. Ioan Botezătorul nu era slugă. Este singurul om din neamul omenesc, înger în trup și cel mai mare om născut din femeie, căruia nu îi se poate spune ca la sfinț, slugă. El este înainte mergătorul lui Hristos și botezătorul lui. Deci botezătorul cum? Pentru că vine să pecetulească un botez lipsit de Duh Sfânt, când apele erau întinate de căderea adamică și de zapisul diavolului care stătea cuibărit în toată materia. Că ați văzut? Hristos n-a ezitat să sfințească totul. Întâi a stat cu trupul în mormânt ca să sfințească pământul din care am fost plămădiți. Apoi s-a dus în iad cu sufletul, să-l golească și să-l curețe, să scoată drepții de acolo. După aceea s-a înălțat în văzduh, să sfințească văzduhul. Ce a făcut la înălțare? 10 zile de la cer la cer până la cerurile cerurilor și apa mai presus de ceruri, cum spune în Slavoslovie, Hristos a stat până a venit Duhul Sfânt în chip de limba de foc. Deci a sfințit materia văzduhului. Deci atât cea până la cerul de foc, asta spune cronograful și părintele Cleopa, spunea, avem interstelarul sau spațiul acesta cosmic unde s-au plimbat ateii și îl căutau pe Dumnezeu. După aceea avem cerul de foc, unde nu trece nimic necurat și spune frumos psalmistul, zice, ca un uriaș ce aleargă cale de la o margine a cerului până la cealaltă margine, în soare și-a pus scaunul său și cine, zice, cine nu se va teme de căldura lui? Deci este vorba de Dumnezeu. Și aici vă amintesc exact lucrurile care l-am mai amintit odată, ce este de fapt acest soare. Este toată lumina divină de la creație concentrată într-un singur bulgăre de foc dumnezeiesc, izvor nepriceput minții și gândirii umane, nu tehnologii chimice și descoperiri astronomice, ci toate le-ai făcut spre vrem, spre zile și spre ani și puse acolo la rândul lor cu rost și gravitație și mișcare de evoluție și mișcare matematică și mișcare geometrică exactă și constelații și zodii, nu zodiile acestea care le citiți voi, că nu ți-ai luat salariu, nu ți-a mers cafeaua și te-ai certat cu prietenii. Este vorba de astronomia propriu-zisă adusă de sit, de la înger, cum a aranjat Dumnezeu semnele cerului spre vrem, spre zile și spre an. Și ce înseamnă spre vrem? Știm când e primăvară, toamnă, vară, iarnă, știm când este noapte, când este zi, știm când începe luna și se termină luna, noi de unde știm că a trecut o lună? Urmărim ciclul de pe cer al lunii. Cum se calculează pascalia? După lună. Deci așa că noi știm ce rol au stelele și astrele, nu cum le-au interpretat oamenii după părerile lor. Mergând un pic și mai departe, Sfântul Ioan Botezătorul va ieși din acest decor al bobotezei, de aceea astăzi sărbătorim pe Sfântul Ioan Botezătorul și soborul Sfântului Ioan Botezătorul, că aici intră Elisabeta, deci moarte fiind, Zaharia tatăl lui, intră cei care erau prieteni cu el, Andrei cel întâi chemat, v-am spus, primul ucenic și Ioan Evanghelistul, care au fost ucenici întâi a Sfântului Ioan Botezătorul și apoi s-au dus spre Hristos. Și de aici începe planul de mântuire, nu în vorba teologilor. Deci nu se mai lucrează în plan orizontal, ci se trece pe plan vertical. Hristos vine de acum să ducă pământul spre cer. Cerul spre pământ a venit, pământul s-a atras spre mijlocul pământului, mântuirea e făcută în mijlocul pământului prin înviere, dar până vom sărbători învierea, noi acum sărbătorim ce? Curățirea materiei și firea apelor sfințite. De ce vă vorbesc de firea apelor sfințite? Pentru că diavolul nu se mai poate ascunde în apă niciodată. Adică în cuvântul Evangheliei. Și de ce vă mai amintesc lucrul acesta? Ca să înțelegeți că apa a mai avut treabă cu Dumnezeu odată și a mai avut treabă și a doua oară și a treia oară, când două, trei mărturii stă cuvântul Scripturii. Cel din tâi botez
Și cel din tâi botez al stricăciunii omenești, v-am spus, când Dumnezeu a târguit cu omul și a negociat mântuirea, a fost potopul. Deci când a văzut Dumnezeu răutățile oamenilor, a spus așa, și i-a părut rău că l-a făcut pe om. Și s-a căit după mulțimea milei sale și a zis, nu-l voi pierde. Și știți povestea cu Noe, cu corabia și așa mai departe. La potop a fost primul botez. Ce venea să spele acest botez? Păcatele conștiinței, pentru că până la 3500 de ani, până a ieșit Pentateuhul, cartea lui Moise, cu cele 5 cărți, deci ale Scripturii scrise cu 1500 de ani înainte de Hristos, oamenii au mers după conștiință și moral. Prin viu grai din gură în gură, din amintire în amintire. Nu spune acolo că părinții noștri au pribegit în piei de oaie și în corpuri, adică stăteau cât mai aproape de raiul pământesc, dar raiul pământesc a fost ridicat la cer și înduhovnicit pentru drepții care așteaptă judecata. În momentul în care a trecut potopul, a venit botezul lui Avram cu tăiere împrejur, ceea ce Hristos a primit fără să strice legea. Deci un alt botez. La fel, sângeros și fără rost. A venit apoi botezul și trecerea prin Marea Roșie. Alt botez, când poporul lui Israel a fost curățat de fără de regele lui Faraon și dacă vă aduceți aminte, când s-au îndrăcit, că așa erau ei o fire răzvrătită, au început să cârtească, citiți la postul mare, când se citește canonul mare, că plângeau după căldările egiptenești cu carne și plângeau după slugăreala, că ce făcea? Le dădea paie și pământ să facă cărămizi și construiau cetăți, deci lucrau pământul când se întărește în zona secetoasă și le amesteca cu paie și pământ, sare ca fierul, poți să tai el cu ferăstrău electric și sare scânteie în loc să se rupă. Atât de tare este acest pământ, care este de natură, are în el multă compoziție de cupru și se întărește, se face ca un ciment. În termeni populare, în termenii tehnici, este numit țandurin. Așa se găsește la Sfântul Munte când îl cumperi pentru gletuit cu el și de făcut tot felul de lucruri din acestea pentru clădiri. Ei, acest pământ arid, deci era meșteșugul iudeilor. L-a făcut cetăți. Mâncare, băutură, femeie, distracție, muncă, făcut copii, partea bărbătească ucisă ca să se mulțească cu faraonii și cu egiptenii, să amestece neamul, să se piardă. Dar n-a fost să fie așa. Moise a fost izbăvitorul, cel cu coșulețul, și asta citiți în Scriptură, nu povestim acum. S-a terminat cu Marea Roșie, când poporul a trecut și faraon s-a necat cu carele, și a venit apoi acest botez cu apă, pe care îl vedem noi la Ioan. După acest botez cu apă a venit botezul nostru de astăzi, cu Duh Sfânt și cu foc. Deci cel pe care noi îl practicăm în Biserica Ortodoxă până în zilele noastre, deci prima pagină a Noului Testament. Și de unde știm noi lucrul acesta? Cred că Nicodim îl chema, dacă nu mă înșel, cu el a fost discuția, sfatul de taină, și i s-a spus așa, de nu te vei naște din apă și din Duh a doua oară, nu vei intra în Împărăția lui Dumnezeu. Și el, fiind un om echilibrat, dar cu frica lui Dumnezeu și simplu, a zis, dar cum mai poate omul să intre a doua oară, mare fiind, în pântecele Maicii sale? Și atunci i se dă răspunsul acesta, Duhul suflă unde voiește. Deci dacă crezi, Duhul Sfânt e cu tine. Dacă nu crezi, Duhul Sfânt se depărtează. Deci mergem prin credință și prin har. Asta este legea iubirii. Și atunci s-a înțeles ce este cu acest botez pe care Iisus Hristos l-a instaurat și s-a desăvârșit acest botez la 5 zecime. La 5 zecime. Pentru că atunci s-a pogorât Duhul Sfânt în chip de limca de foc, iar dacă citim în Faptele Apostolilor, vom vedea că apostolii întâlneau grupări, mulțimi de oameni. Spune când predica Petru, în prima zi s-a convertit 5.000, 3.000 și biserica sporea și se întărea cu Duhul. Dar cum sporea și se întărea? Se întâlneau apostolii cu anumiți oameni și întrebau, primiți Duhul Sfânt? Nu. Credeți că puteți primi Duhul Sfânt? Da. Și limbile de foc se pogorau peste ei. De ce? Ca să vadă în chip vizibil puterea lui Dumnezeu și a noii biserici, Biserica Martirilor și a Mucenicilor, care este de fapt Biserica Dreptmăritoare de astăzi, Biserica lui Hristos, a cărei cap El este. În momentul în care lumea s-a mai pervertit și minunile au încetat, pentru că prin stricăciunea oamenilor și Dumnezeu n-a mai vrut să facă minuni, că nu poți să le faci cu toți sticăloși și nemernici, pentru că ei își bat joc de lege sau o iau în derâdere. A mai venit și Maica Știința, care întotdeauna explică totul cu știați dacă și uite așa și se explică fenomenul așa.
Și atunci Dumnezeu a lăsat un botez și mai mare. Luați Duh Sfânt. Cărora veți dezlega, dezlegate vor fi. Cărora veți lega, legate vor fi. Mergând învățați toate neamurile, botezându-le în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului. Ei, de ce? Botezul pocăinței, deci prin spovedania păcatelor, când omul cel vechi moare și se înnoiește cel nou, și care este desăvârșit și complementar cu călugăria de astăzi. Deci călugăria ca ierurgie este o rugăciune în afara tainelor, dar ca complementaritate de mântuire, ea suplinește trei taine deodată. Taina pocăinței, taina botezului și taina mântuirii, Euharistia, pentru că călugărul, după ce și-a mărturisit păcatele și-a depus votul și i s-a tuns numele nou prin tăierea părului, el primește trupul lui Hristos pe noul nume. Și atunci este complementar acestor trei taine și devine cea de-a opta taină, dar ce fel de taină? Unii ignoră, alții au în serios. Este taina zilei a opta, când nici nu vor mânca, nici nu vor bea, nici nu se vor însura, nu va fi nici bărbat, nici femeie, ci vor fi toți ca îngeri în împărăția lui Dumnezeu. Deci iată ce mare este această taină. Deci taina pocăinței, care în lumea pământească este răsplătită încă din viața aceasta, că Hristos așa a spus, eu am venit ca lumea să aibă și să aibă viață din belșug și mai mult să aibă, este răsplătită cu viața îngerească de pe pământ și de aceea Hristos a spus o evanghelie din aia, spun eu, cutremurătoare, cel ce va lăsa mamă, tată, frate, soră, copii, holde, țarine, case, prieteni și rudenii și va urma mie, vrednic este de mine. Și spune la un moment dat, cine se va rușina de mine și de neamul acesta, și de cine se va rușina de mine și de Evanghelia mea, în neamul acesta viclean și păcătos, și eu mă voi rușina în slava Tatălui cu Sfinții Îngeri. Și ce spune Petru? Doamne, dar noi dacă am lăsat toate cu noi, ce va fi? Că și Petru avea o soacră acasă care îl toca și îl obosea, avea și el soție, era un om în vârstă, și a spus, Petre, tu nu te bucura nici că vindești bolnavi, nici că scoți dragi, nici că faci minuni sau vezi minuni, ci bucură-te și bucurați-vă că numele voastre s-a scris în Cartea Vieții. Deci care e Cartea Vieții? Cartea lui Dumnezeu, de unde lipsesc îngerii căzuți. Iată ce este pocăința sufletelor creștine. Deci noi trebuie să ne bucurăm că prin împărtășanie și spovedanie, de aceea urlu permanent și fac urât și întreb, de ce nu te-ai împărtășit, de ce nu te-ai spovedit? Chiar a spus cineva odată o afirmație, ce nici nu mă mai duc la vlăcen, m-am plictisit, de câte ori mă duc, mă întreabă ce nu-s spovedit și împărtășit. Dar eu am alte probleme, are pecu, are vacă, are casă, are pământ, are proces, are răzbunări, ură, dușmani. Întâi sfințește-te tu. Și după ce te-ai sfințit și cei din jurul tău te vor recunoaște că ești tu și nu te vor mai chinui. Deci căutați întâi împărăția lui Dumnezeu, că celelalte vi se adaugă vouă. Și de ce am spus lucrul acesta? Ca să înțelegeți că mai mare ca pocăința și mai mare ca trecerea în Cartea Vieții, încă de pe pământ, nu este nimic în împărăția lui Dumnezeu, decât să fii sluga prealesului și minunatului Fiu al lui Dumnezeu, Iisus Hristos, Cel ce a venit în lume, să ne mântuiască pe noi. Că aceasta e adevărata viață veșnică. Ca lumea să te cunoască pe tine, singurul și adevăratul Dumnezeu și pe Iisus Hristos, care l-ai trimis în lume să mântuiască neamul omenesc. Deci asta e esența Evangheliei. Restul sunt povești, ce am discutat noi până acum mai mult. După acest botez al pocăinței, mai este un botez cu apă, dar este o apă izvorâtă din inimă. Se cheamă botezul lacrimilor. Nu băboaștele astea care plâng prin biserică și o fac pe amironosițele și împrăștie cu limba, blăstăme și vorbe grele. Plânsul inimii nascuns. Intră în cămara ta, încuie ușa ta și roagă-te puțin până câte puțin până va trece mânia Domnului, spune în cântările lui Moise în postul mare. Deci să poți să-ți plângi păcatele nascuns și în taină fără să te știe nimeni. Noi nu trebuie să facem furori în jurul nostru. Sunt creștin, vai, eu sunt ortodox, postez, mă rog. Trebuie să ai atâta discreție încât lumea să vadă în tine un om atât de normal, încât să se mire și să zică, cum bă, ăsta e credincios, nici nu credeam că am să-l văd vreodată în biserică. E o taină a sufletului.
Pocăința nu e o taină afișată în garduri. Pocăința nu e o taină pusă în piețe. Pocăința nu e o taină afișată în reviste și în ziare. Nu, dragă. Pocăința e o taină sufletului tău. Că așa spunea și Ioan Iacob Hozevit într-o poezioară. Plecăciuni cu multă fală trebuie să faci, iar la Sfânta Liturghie stai cu inima pustie. Apropo de prieteni, cum îi lingușim, cum îi tratăm, cum le punem masa, cum îi culcăm, cum îi plimbăm, cum îi onorăm, așa trebuie să-L onorezi întâi pe Dumnezeu și apoi pe ceilalți. Că dacă îl iubești pe Dumnezeu din tot sufletul și din tot cugetul, n-ai cum să-L urăști pe aproapele. După această taină a plânsului și a lacrimilor, despre care tot Ioan Iacob spunea, prieteni buni, câștigă-ți plânsul și rugăciunea lui Iisus, căci plânsul stânge focul veșnic și rugă-te înalță sus. Deci rugăciunea cea din inimă, vedeți, finețea rugăciunii, nu neapărat ceaslovul, că spun unii, părinte, știți că n-am terminat canonul. Dar ai mai greșit? Nu. Sunt bucuros. E bine. Dacă n-ai greșit, înseamnă că drumul e bun. Dacă greșești, mă deranjează că te rogi. Că atunci înseamnă că nu știi de ce te rogi. După aceste lacrimi mai vine botezul cu foc. Psalmistul David, pliniva căderi, zdrobiva capetele multora pe pământ. Și spune acolo, pădurile vor curge, vor arde ca fânul, munții se vor topi ca ceara de fața mâniei lui. Că vine, că vine să judece popoarele cu dreptate și lumea cu dreptate. Deci asta este vorba de apocalipsă. Ei, noi această apocalipsă nu trebuie să o privim și chiar sunt iritat din punct de vedere ortodox, când noi ortodoxi privim Apocalipsa ca pe o catastrofă. Nu, dragă! Nu s-a întâmplat să ai rude plecate în străinătate, nu s-a întâmplat să ai rude peste ocean și să vină cu avionul și să te întâlnești, să-i aștepți la gară sau acasă cu masa pusă, cu bucurie, cu veselie, să-i deschizi ușa, să-l pui pe cei mai buni, pe cei mai curați, să-i aprinzi lumina, să-i povestești, dorești să-l vezi. Asta e Apocalipsa când dorești să-L vezi pe Dumnezeu. Așa trebuie să-L aștepți. Vai, nu iau pașaport că vine 666. Vai, nu cumpăr aia că e 666. Dracu' în noi. Satana stă în inimă, o izgonește pe Maica Domnului și pe Mântuitorul Hristos, să cuibărește El acolo și te îmbârligă cu toate patimile iubirii de sine, cum le spunea Părintele Cleopaș din Filocalea 6, tot alaiul întunericului. Și ce face acest alaiul al întunericului? Te învață să strângi bani peste măsură, că dacă vreodată se întâmplă ceva și așa au înnebunit unii când au venit reforme monetare, te învață să strângi averi și înnebunești și scrapă inima când se scumpesc sau se ieftinesc cărămizile, că tu ai băgat banii și n-ai gândit, te face să înnebunești că te ai ilicitul de neau, ce neau și nu știu mai care, și în felul ăsta tu uiți de Dumnezeu și a spus Hristos, cine n-adună cu mine risipește. Deci Apocalipsa este o stare de bucurie în care îngerii lui Dumnezeu îi aleg pe cei aleși și spune așa, va trimite pe, îngeri, pe îngerul său Dumnezeu să însemne pe aleșii săi și apoi să sune glasul trâmbiței și a arhanghelului. Deci întâi sună începătoria cu trâmbițe de aur, porunca dumnezeiască, și apoi arhanghelul sună judecata, adică adunarea în Valea lui Iosafat. Și toate se vor petrece într-o clipeală de ochi. Și știi ce spune Efrem Siru? Precum un grădinar are în punga din mâna sa toate semințele unei grădini, așa ține Dumnezeu toate popoarele pământului și se uită la ele ca grădinarul în palmă. Și le așează tu la stânga, tu la dreapta, din voință și gândire. Nici de cum prin negociere la tribunal sau la judecător sau conform codului civil și penal, stai că am circunstanță, stai că plec de la prezumția de nevinovăție. Nu. Ești alb, strălucești în dreapta, ești negru, strălucești în stânga. De ce și diavolul strălucește? A fost înger prea luminat și prea strălucitor. De ce v-am amintit de Apocalipsă? Este botezul al optulea cu foc. Și după acest botez vine odihna în Sfânta Treime, sau cum se spune în Maxim Mărturisitor, odihna duhovnicească, Filocalea 3, în care sufletele se vor odihni nici în rai, nici în cortul dreptilor, nici în sânul Avram, ci în slava lui Dumnezeu. Cer nou și pământ nou. Și aici nu m-am explicat ieri ce am lăsat-o pentru astăzi. Aici avem două forme de cer nou și de pământ nou. Avem cerul nou și pământul nou, apocaliptic, când materia va arde de 7 coți și se va înnoi. Și dacă vreun ateu ar zice, cum se poate petrece treaba asta? Vă spun că o singură bombă atomică de 200-300 de kilograme are o putere în kilotone să producă un dezastru în care atmosfera să se încălzească la 50.000 de grade Celsius.
iar în suflul acela de explozie mătură tot, nivelează și munții. Asta este puterea mâniei lui Dumnezeu prin mintea proastă a omului. Dumnezeu l-a luminat pe om să facă trăznai. Nu l-a luminat în sens rău, în sens bun. Dar el, în loc să facă un atom, să care apa cu atomul, care moartea cu atomul. De ce v-am spus lucrul acesta? Ca să înțelegeți că la Dumnezeu e cu putință să noiască și această materie pe care o vedem, aici sub călcâile noastre, pământul care ne suportă, ne rabdă, ne ține, ne hrănește, ne adapă, dar are putere să ne înnoiască cum în cer nou și în pământ nou, pentru că noi avem și o apocalipsă personală. O minte curată îngerească, și asta o găsesc în Filocalia 4. Îl întreabă cineva pe Ava Dorotei, de ce fugi de noi? Fiindcă vă iubesc. Și spune, dacă ne-ai iubi, ai sta în preajma noastră. Așa este, dar nu pot să încalec gândurile mele dumnezești cu mințile voastre drăcești. Adică nu avem cum să gândim lumește și omenește. Stai de vorbă cu orice om, el îți vorbește de Dumnezeu, te iubește, dar dincolo de Dumnezeu are și el un proces, o vacă, o casă, un gard, un pom, un hat, o ceartă, un vecin, un farmec, un descântec. Deci o ia pe arătură, nenea. Nu mai e cu Dumnezeu. Și când spun că nu mai e cu Dumnezeu, la ce mă refer? Pentru o clipă devine carnal și atunci Duhul Sfânt pleacă din inima lui și el rămâne trupesc. Așa spune, n-am spus eu, spune psalmistul, ce este omul? Duh ce trece și nu se întoarce. Că Duh a trecut prin trânsul și nu va mai fi. Umbra norului, pânza păianjului, frunză, iarbă, fum, vis. Și părintele Cleopa mai completa, avea el o vorbă așa foarte interesantă. Ce mă omul? Un pumn de putoare în fundul unui mormânt, adică un pumn de țărână puturoasă, pentru că ne descompunem și ne vine silă de noi. După acest pământ nou și cer nou, v-am spus, minte și inimă curată în Dumnezeu, mai poate Dumnezeu să ne dea un pământ sub ce formă? Un rai spiritual negândit și neștiut, pe care nici Scriptura nu-l explică, ci găsim doar un singur verset. Eu mă duc la Tatăl să vă gătesc vouă locaș, căci în casa Tatălui meu multe locașuri sunt. Deci asta e treaba lui Dumnezeu. Dacă vreunul vă simțiți că ați fost prin rai și știți mai mult, o spuneți. Deci în casa Tatălui meu multe locașuri sunt. Acolo nu mai știm noi ce este. E treaba lui Dumnezeu. Dar tot Părintele Cleopa explica în predicile lui și spunea așa, că sfinții, stând în dreapta în care sunt, se înalță în har la Dumnezeu, în har, nu în ființă. Dumnezeu e unul în ființă. Se înalță în har la Dumnezeu atât de mult, încât ei au impresia că urcă mereu. Dar ei, de fapt, rămân în aceeași treaptă de bucurie care nu se mai sfârșește niciodată. Deci, din izvor mărginit de iubire, prin necircumscrierea sufletului care este mărginit necircumscris, cum spune Ioan Damaschin la dogmatică, adică fără margine, e Duh, el se bucură într-o permanență nesfârșită. Deci ca undele care pleacă de la antenă și pleacă în toată lumea. Cum poate o undă acum de la telefonul meu să ajungă în America să vorbesc cu vecinul? Așa călătorește unda, așa călătorește și harul omului desăvârșit. Pleacă, pleacă în adâncurile cerului, hrănește energia dragostei dumnezești și o conectează la ce? La energia necreată a puterilor, energiilor necreate a Duhului Sfânt. Deci se face contactul între lumina sfinților, care îi vedem noi azi cu aureolă, vedeți, și nu întâmplător. De ce sfinții acum au aureola circumscrisă, mărginită și nu sunt într-o totală lumină? Deocamdată s-au desăvârșit cu mintea și cu inima, cer nou și pământ nou. Când se vor desăvârși în slava lui Dumnezeu, acolo ochiul nu poate vedea, mintea nu poate pricepe, urechea nu poate auzi, gura nu poate spune. Faceți ca viața dumneavoastră să fie asemenea Sfântului Ioan Botezătorul și toate aceste botezuri puse la îndemâna noastră, lacrima, pocăința, călugăria, văduvia, viața curată, familia cinstită, creștinul corect, creștinul evlavios, împărtășania, biserica și spovedania, să fie temelia mântuirii. Amin.